Hai mă, odată în viața ta pe 5-a. Hai mă că le-am oprit. N-a dat pe 5-a, oricum, dar le-am oprit, avem specială pe 10. Poate să plătească bine. Haide. Să-mi dea câte 2 de ăștia sau și 3, să-mi lege, să așa, hai. Hai mă, nu mai da câte 1. Pune-l mă și pe al 4-lea. Bine. Hai. Ia mă, nu dai mă, iar câte 1. Bună, Georgiana. Hai, repetare, dacă îți dă șmecheria, aici e să-ți vină 26 de scuturi sau rațe la celălalt. Hai, mă. Cu 26 de scuturi câștigi de 600 de ori, miză, de 6000 de lei. Hai, mă. Ia uite, bă, cum l-a tras, era ultimul jos acolo. Hai mă! Măcar a plătit ceva, saltare din el. Hai că poate să repete. Numai câte 2, așa. Haide mă! Leagă ceva! Salutare, Cristi! Hai! Hai mă, sabie! Bun, 2 linii de sabie cred că sunt. Da, sunt 2 linii de sabie. Ia uite, am ajuns la 1500. Și eu vreau să închid screen-ul. Și avem repetarea deja. 22. Și mai avem o învârtire. Dacă dă 4 scuturi acum, 3, hai mă 4, dă-l pe 4-lea! Dă-l pe 4, nu se poate! Ha! Incredibil, dacă nu dădea una mâna trecută și dădea 2, erau 6000, erau 6000 plus ăștia 7600, hai de viața mea. Da, acum avem repetare, deci la una, incredibil. Câte mâini am avut cu câte una, dacă una din ele avea 2, ăla era. Și asta a început acum, nu că nu dă una. Nu că nu dă 2, nu dă nici măcar una. Ce vorbești? Ia uite-l. Am început cu 1600 de jucările. Terminăm cu 1600 de jucările. Gata, nu mai am răbdare, îl opresc. Își bate joc. Dacă era toporul sus aici, iar erau 2 linii, adică 600 de lei. Haide mă!